ce bâtie, ni de ce ca să văde, ni de ce capete, ni de ce ce mețeie, ni de ce mă iuzești, ni de ce tănășește, ni de ce zăgelat, ni de ce ne băgaie, ni de ce ce zăbi, ni de ce răgeazege, ni de ce zăneghe, ni de ce gădegăde, ni de ce negădești, ni de ce zângepață, ni de ce să zângești, ni de ce n-amățege, ni de ce țândănești, să de zoici.
子空空大喜殿，车子空空大喜殿，车子空空大喜殿。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to His Holiness the Dalai Lama. Happy birthday to you. Woo! Mola